Stai și tu cu minte la robot.
înțelepciune. Să luăm aminte. Pace ție, cititorule! Cu înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor! Din Sfânta Evanghelie de la Matei, citire. Zisa Domnul, căutați-mă de făimați preotul dintre aceștia mai mici, că zic vouă, că îngerilor în ceruri pururea văd fața Tatălui meu care este în ceruri, că a venit Fiul omului să mântuiască pe cel pierdut, și vi se pare vouă, de va avea un om 100 de ori se va rătăci una dintre însele, aunul lasă pe cel 99 în munți, și mergând caută pe cea rătăcită, și de ei se va întâmpla să vânează, să o găsească pe ea, amin, vrei vouă, să se bucură de dânsa mai vârtos decât de cele 99 ce nu s-au rătăcit. Așa nu este vouă înaintea Tatălui vostru celui din ceruri, ca să piară unul dintre acești mici. Și de-aia-ți va grăi ție, fratele tău, mergi și mustre pre dânsul întru tine și întru el singur. Deștept te va asculta, ai dobândit pre fratele tău. Iată de nu te va asculta, mai ia împreună cu tine încă pe unul sau doi, ca prin gura două sau trei mărturii să stea tu graiul. Iar de nu-i va asculta pre ei, spune la soborului, și de nu va asculta nici de sobor să-ți fie ție ca un păgân și vameș,
Amin, vreți vouă, oricâte veți lega pe pământ, vor fi legate în cer și oricâte veți dezlega pe pământ, vor fi dezlegate și în cer. Iarăși amin, vreți vouă, că dacă doi din voi se vor uni pe pământ pentru tot lucrul ce va cere, va fi lor de la Tatăl meu care este în ceruri. Că unde sunt doi sau trei adunați într-un numele meu, acolo sunt eu în mijlocul lor. Preasfințitul nostru Episcop Flavian și pentru toți frații noștri cei întru Hristos. Doamne, miluiește! Cel ce nu voieți moartea păcătoșilor și aștept întoarcerea și mocăința lor în soarte și pe toți cei rătăciți la Sfânta Ta Biserică rugăm uneție milostive, Doamne, auzi-ne și ne miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Cel ce ai scris această lume spre slava Ta, fă ca așa cei ce se împotrivesc cuvântului Tău, să se întoarcă și împreună cu toți credincioși și cu credința adevărată și binecuvântare, spre Tine, Dumnezeul nostru, să Te proslăvească, rugăm-ne Ție, Atotputernice, Împăcătorule, auzi-ne și ne miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Cel ce ne-a dat nouă porunca Ta, ca să iubim unii pe alții, Dumnezeul nostru și pe aproapele nostru, fă ca mâniile, dușmăniile, supărările, camăta, încălcările de jurământ și alte fără de legi, să se stingă El dragostea adevărată, să împărătească în inimile noastre. Rugăm-ne Ție, Mântuitorul nostru, auzi-ne și ne miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Auzi-ne pre noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, care dați coronată, comunitate, primarea dată și măsărită, păcatele noastre și de noi. Că milosim și Doamne, oameni, să ierți slavă, să Tatălui și Fiului Sfântului Doamne, și până în veci de glorie. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Dumnezeule prea înalt și ziditor la toată pătura celor ce te umpli, cela ce umpli toate cu slava Ta și pe toate le ții cu puterea Ta. Ție izvorului la toate darurile Domnului nostru aducem Ție mulțumire. Noi ne vrednici că nu te întorci de la noi pentru părtălăcea noastră, ci ne azunești pe noi cu durările Tale. Tu, spre mântuirea noastră, ai trimis pe unul născut Fiul Tău și ai binedestit nemăsurată Ta bucurile către neamul omenesc. Căci cu vrere nu voiești moartea păcătosului ce aștept să ne întoarcem la Tine și să fim mântuiți. Tu, bucurând prețul neputința firii noastre, ne întărește pe noi cu atotputernic cu har al Sfântului Tău Duh, ne mângâi cu mântuirea credințe, mântuitoare credință și cu nădejdea desăvârșită a veșnicilor bunătăți și povățuindu-i pe Tine aleșii Tăi în Sionul cel de sus, ca pe lumina ochiului îi păzește. Mărturisim, Doamne, mare și neajunsă Ta iubire de oameni și milostivire.
Dar văzând alunecările multora cu o sârbe tărgănatul bunule, Doamne, caută la biserica Ta și vezi că deși am primit cu bucurie bună vestirea Ta, dar spinii de șertăciuni și a patimilor fac plătâns la puțină viitoare, iar înalții și fără de rod, și mulțindu-se fără de legile unii prin eresuri, alții prin dezvinări se împotrivesc adevărului Tău evanghelicesc. Se îndepărtează de moștenirea Ta, se leapătă de harul Tău și se repun spre judecata preasfântului Tău cuvânt, prea milostiv de șatul puternice, nu te mânia până în sfârșit, Doamne. Fii milostiv, te roagă biserica Ta, știindu-te pre Tine ocăruitorul și săvârșitorul mântuirii noastre, Iisuse Hristoase, fii nou milostiv. Întărește-ne pe noi cu puterea Ta, îndreaptă credință, luminează ochii celor ce rătăcesc cu lumina Ta, Dumnezeiască, ca să înțeleagă adevărul Tău, înmoaie înăsprirea lor și deschide-le auzul ca să auză glasul Tău și să se întoarcă către Tine, Mântuitorul nostru. Îndreptează, Doamne, fără de legile lor și viața lor străină de bunăcuința creștinească, fă ca toți într-o sfințenie și fără de prihană să rețim. Și așa mântuitoarea credință să se înrădăcineze și purtătoare de rod în inimile noastre să fie. Nu întoarce fața Ta de la noi, Doamne, dă-ne nouă bucuria mântuirii Tale, dă, Doamne, și păstorilor bisericii Tale râvnă sfântă, și cu Duhul Lui Evangheliei răspește grija lor pentru mântuirea și întoarcerea celor rătăciți. Ca așa fiind toți povățuiți pentru să ajungem unde este credința desăvârșită, împlinirea nădejdii și dragostea adevărată și acolo cu prea cinstitele cele încete ale puterilor cerești să te preasăvim pre Tine, Domnul nostru, pe Tatăl și Fiul și Sfântul Duh, în vecii vecilor. care este binecuvântat cu toți vecii.
Acesta este Dumnezeu nostru care ne rânduiește și întărește moștenirea sa, iubita Sfântă Biserică peste moșii care au căzut prin călcarea poruncii, mântuindu-i cu cuvântul său nemincinos, a cărei temelii au pus-o încă în rai. Acesta este Dumnezeu nostru care ne povățuindu-ne către acea făgăduință mântuitoare, nu fără de mărturisie și o lasă, ci vrând să se săvârșească mântuirea, vestita mai înainte întâi prin strămoși și proroci, în multe chipuri arătând-o. Acesta este Dumnezeu nostru care de multe ori și multe feluri a grăit părinților prin proroci. În zilele cele din urmă a grăit nouă prin Fiul, care și veacurile le-a făcut, vestindu-ne bunăvoința Tatălui pentru noi, ne-a deschis tainele cerești, ne-a încredințat cu puterea Sfântului Duh despre adevărul bunei vestiri. A trimis pe apostoli în toată lumea ca să propovăduiască Evanghelia Împărăției, a întărit-o pe aceasta cu multe puteri și minuni. Acestei descoperiri mântuitoare urmând, de această veste pune ținându-ne. Aceasta este credința apostolească. Aceasta este credința strămoșească. Aceasta este credința drept slăvitoare. Această credință lumea a întărit. Încă și soboarele Sfinților Părinți și predaniile și scrierile lor împreună glăsuitoare cu dumnezeiască descoperire le primim și le întărim. Chiar dacă și aceste pronia Domnului pentru noi și mântuitoare descoperiri dușmanii ortodoxiei se împotrivesc. Pomeniva atunci toată Domnul ocara robilor săi, slava punitorilor o acărută și pre cei îndrăzneți și vrăjmași drepte credințe fricoși și granici la fugă îi arată. Precum pe cei care îi cucernicesc a lor minte într-o ascultare a dumnezeieștii descoperiri și care s-au nevoit pentru aceasta, îi fericim și îi lăudăm, iar pe cei care se împotrivesc acestui adevăr și care nu s-au pocăit Domnului, care așteaptă întoarcerea și pocăința lor, urmând Sfintei Scripturi și predaniei Bisericii, dintr-un început ținându-ne, îi lepădăm și dăm anatemii. De aceea, într-un glas zice, celor ce mărturisesc întruparea cuvântului prin cuvinte, cu gura, în inimă și în minte, în scris și în icoană veșnică să le fie pomenirea. Veșnică să le fie pomenirea. Acelora ce cunosc deosebirea după firi ale unuia și aceluia și postasa lui Hristos și recunosc însușiri atât create cât și necreate, văzute și nevăzute ca pătimitor și nepătimitor, mărginit și nemărginit, cei ce atribuie naturii dumnezeiești cele necreate, iar în naturii omenești celelalte însușiri prin care și vezi mărginirea
și proclam aceasta atât în vorbă cât și în icoane, veșnică să le fie pomenirea. Veșnică să le fie pomenirea. Acelora care crezând și mărturisind propovăduiesc cuvintele Evangheliei înscrie, în fapte și în forme și adună acesta într-o singură datorie ce cuprinde atât propovăduirea prin cuvinte și întărire sigură, a adevărului prin icoane, veșnică să le fie pomenirea. Veșnică să le fie pomenirea. Acelora care își sfințesc buzele prin cuvânt și celor ce se sfințesc prin auzirea acestor cuvinte, cunoscând și propovăduind ca și ochii celor ce se sfințesc prin Sfintele icoane, conducând astfel mintea către cunoașterea de Dumnezeu, ca și prin bisericile sfințite, Sfintele vase și alte Sfinte comori, veșnică să le fie pomenirea. Veșnică să le fie pomenirea. Acelora ce cunosc faptul că toiacul și tablele, chivotul și candela, năstrapa și altarul înfățișau și prefigurau pe Preasfânta Fecioară Maria, Maica Domnului, și de asemenea că aceste lucruri o prefigurau, iar ea nu s-a prefăcut în ele, căci era fecioară și după naștere a rămas fecioară, și prin urmare fecioară trebuie să fie înfățișată în icoane și nu preînchipuită în chipuri, veșnică să le fie pomenirea. Veșnică să le fie pomenirea. Acelora ce cunosc, primesc și cred în vedeniile prorocești, cărora însuși Dumnezeu le-a dat formă și chip, pe care corpul prorocilor le aduc și le tâlcuiesc și care, întăriți de predania scrisă și